Bună ziua, dragii mei, eu sunt Virgil și în videoclipul de astăzi vom discuta despre carnea de animale. Carnea de animale se obține prin tăierea animalelor de măcelărie în abatoare. Transportul animalelor până la abator se face pe cale ferată, apă, în cireadă sau în autocamioane. Animalele sosite la abator sunt supuse vizitei medicului veterinar, iar cele sănătoase sunt trimise în acolo de vite unde se face recepția lor. Vitele sosite cu diferite mijloace de transport vor fi lăsate la odină cel puțin 12 ore. Tăierea animalelor cuprinde mai multe operații și anume asomarea, sângerarea, jupuirea, eviscerarea, despicarea carcaselor, toaletarea carcaselor și controlul sanitar veterinar. Carnea este apoi clasificată după starea de îngrășare, marcarea corespunzător și trimisă la zmuntat. Pentru toate animalele se calculează randamentul la tăiere, care este un criteriu foarte important de stabilitatea calității animalelor. Carnea nu se dă în consum decât după un anumit tip de la tăiere, deoarece după sacrificare în animalului au loc în carne unele modificări care o fac să devină tare și cu gust fat. Această modificare se numește rigiditate musculară și se datorește acidului lactic format prin transformarea glicogenului din carne care acționează asupra substanțelor proteice și anume asupra miozinei formând actomiozină care dă rigiditate musculară. Această rigiditate musculară dispare datorită procesului de autoliză sau maturare a cărnii care are loc sub influența enzimelor rezistente în carne, numai că o actomioza, miozina, este desfăcută în actină și miozină, iar carnea devine fragedă, suculentă, aromată și cu gust plăcut. După maturare se prelungește, timp încep, după maturare se prelungește, începe procesul de putrefacție al cărnii care este provocat de acțiunea microorganismelor prin enzimele pe care le secretă, carnea devenind improprie pentru consum. Cu stimă și respect față de persoanele care mă urmăresc videoclipurile, eu sunt Virgil, vă salut și vă doresc o zi cât mai frumoasă, ne vedem data viitoare la un videoclip. Pie, să nu uitați să dați like, dislike și acolo un pic mai mult, dragii mei, abonați-vă!